de strada Ogorului, de la barieră în sus, de la primele blocuri, de la B4 și până la vile, este un dezastru. Și nu de acum, de 3 ani de zile de când ne-am mutat aici, în zonă. Reprezentantul firmei Concasa, de fapt administratorul și agenții imobiliari, care atunci când am făcut contractele de vânzare-cumpărare, ni s-a spus că drumul o să fie asfaltat sau, dacă nu, circulabil, deci fără grov, fără nimic. De 3 ani de zile ne confruntăm cu aceste probleme și e bai. V-a lovit vreodată mașina? Păi zilnic când lovesc mașina, trebuie tot timpul să mergem la echilibrat la roți. Sunt vecin, cred că se mai și vede acolo o pată de ulei foarte mare, nu știu ce și-a agățat de la baie de ulei ceva, deci tot timpul sunt probleme. S-au făcut nenumărate sesizări, dar văd că nu se ia nicio măsură. Și la primărie am făcut sesizări, am făcut și la reprezentanții Concasa și nimic. E dezastru, deci de atâția ani e sub orice critică. De cât timp ați cumpărat apartament aici? 2017. Și ce vi s-a spus? Păi tot sperăm că se gata cu blocurile și o să ne facă și drumul. Acest drum este un drum de țară, cum s-ar spune, neasfaltat, fiind în câmp. Blocurile abia încep să se construiască, este și normal să fie așa. Va dura ceva timp până se va asfalta, pentru că stau de când m-am născut pe strada asta și de atâta timp nu s-a asfaltat. Se pare că nimeni nu face nimic deocamdată. Un vecin tocmai și-a rupt baia de ulei pe aici, au rămas cu mașina în pană. E dezastru, așteptăm să miște ceva, dar deocamdată fără speranță. De cât timp locuiți în zonă? De aproximativ 2 ani locuiesc aici. La început au zis constructorul că nu a dat terenul primăriei, primăria că nu a primit terenul la constructor. E așa, o nebuloasă. Când am cumpărat apartamentele, înainte de a le cumpăra, ni s-au zis că o să fie asfaltată, că aici o să fie două benzi pe sens, că o să facă legătură cu calea șorii mici, că o să întoarcă autobuzul în spatele vilelor galbene din spate, dar deocamdată nimic.